Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod, mai degrabă la un nou tutorial. Astăzi vă voi arăta un program de filmare foarte extrem de bun. Intrăm pe magazin Play, care filmez eu acum. Intrăm pe magazin Play, scriem recordable și dăm Enter. Intrăm pe primul, care nu costă niciun ban, și dați instalație. Eu l-am deja deschis, că eu nu o să pot să intru pentru că apoi o să mi se oprească filmarea și da. Deci, intrați pe aplicația asta. Când intrați, o să vă apară ceva care să descărcați o altă recordable activator, adică ăsta, activator. Îl descărcați și pe ăsta. Și după intrați în ăsta și va apărea să descărcați o altă aplicație care nu se vadă pe display. Bine, dar astea două aplicații nu iau mai mult de 1 mega decât ăsta free, ăsta normalul care ia vreo 15-16 mega. Așa, păi după ce instalați toate aplicațiile astea 3, intrați mai întâi pe ăsta activator și o să vi se apară așa. Bine, după ce instalați toate astea. După aceea intrați în ăsta, recordable, care l-ați instalat acum, după magazin Play, și apoi o să vă apară într-un colț așa, deci unde am eu microfonul la Google acolo, o să vi se apară, deci în colț dreapta, în sus în colț dreapta, o să vi se apară setările și acolo o poză așa în alb-negru cu ăsta. Și acolo dați pe ăla și apoi ieșiți din butonul principal. Stați acolo cât vreți, așa o să vi se apară o fereastră și ieșiți din butonul principal. Adică intrați așa pe ceva și ieși dintr-o dată. Așa. După aceea o să scrie acolo 5, 4, 3, 2, 1 și apoi o să înceapă filmarea. Păi și cam atât cu acest episod, v-am spus toți pașii, regret că nu o să pot să fac ăsta, mai bine că n-am cu ce să filmez, ca să pot să intru în el, că apoi... Bine. Păi și cam atât cu acest episod, dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un share, un subscribe, share ca să vadă și prietenii voștri, subscribe dacă mai vreți alte clipuri și like ca să văd și eu că apreciați munca pe care o fac eu. Cam atât cu acest episod, ne vedem, salut!